trag un șut în cască. Știu, mi-am luat și servici. Marți și Dacă tot la grație. zi-mă, suntem gata? Mai țin minte când eram tineri și frumoși, lucram până la 12 noaptea și... La 12 noaptea, cu noaptea de dinaintea... Da. A 5-a etapă după o lună și un pic de așteptare. În sfârșit avem etapa pe invers, care este de fapt pe inversul inversului. Minus cu minus fac plus, deci avem sens. Ce sens avem? Lăsați un comentariu dacă aveți idee ce înseamnă inversul inversului. Continuăm să încercăm să ne autodepășim pe sezonul ăsta, pentru că am avut un sezon destul de anevoios, în ceea ce mă privește cel puțin. Am petrecut foarte mult timp la începutul sezonului cu energia în altă direcție și acum mă concentrez doar pe mine, iar acest weekend sper să fie unul reușit. Să ne aducem aminte că Ștefan la începutul sezonului, în prima etapă, a căzut în prima cursă în turul de formare și în a doua cursă a căzut în turul de ieșit de la boxe. Bravo! Îți trag un șut în cască, futute în aripă cu creierul al tău bolnav. Bă. Ok, nu? Ok, E rușine! Balamuc este încălțat cu Adidas și nu e... Șosete! Nu e grosă. El era oricum singurul care avea derogare, stătea în pula acolo aici. Era singurul din lumea asta. Te-ai îmbătrânit și te-ai prostit. Știu, mi-am luat și servici. Ți-ai un serviciu. Balamu nu știe un lucru, frate. Oamenii când ies la pensie mor, e lege. Eu am reușit performanța exact să fac invers. Servici când trebuie să te pensionezi, a? Ca dracu. Bala, vezi că nu e așa rău. Ești ca regele Charles, ăla la 73 de ani a ieșit din șomaj, a intrat în serviciu. Da. Când ați la 73 tu la pensie. Continuăm prezentarea boxei. Tânăra Speranță cu o motoșchetă de 300. Ca la nuntă, ca la nuntă. Și se duc la împărăție aici. La care împărăție? La împărat aici. Aici la împărat. Adică nu, tu din ăștia te duci la Din ăștia, degetul ăsta e special făcut să nu-l bagi mult. Și degetul ăsta intră un pic, dacă ia 2, 3, 4 hârtii, de astea restul la împărăție. De-aia am ciudă pe împărăție. Adriane, adâncata nu seamănă cu Red Bull Ring. Nu, absolut deloc. Nici cu Mizanu. Da, Adrian locuiește în Germania de foarte mulți ani, are un business acolo. Afară se bucură când dă banii ăia pe pistă. Aici, când a venit la adâncata, nu prea s-a bucurat. N-a fost seara ta, mă, lasă că mai recuperăm mâine. Ai avut trafic, ai întâlnit pe tot, n-a fost. Mai încercăm mâine. Mâine facem. Sâmbătă nu mai există calificările din Q1 și Q2 ca de obicei. S-a schimbat un pic sistemul, eu dor pe mine, am ochii mici! Ochii mici. Și ne pregătim de ultima sesiune de antrenamente libere. Da, a început să plouă. Care e situația și cum ne pregătim acum? Situația este că vremea s-a decis să se schimbe puțin față de prognoză. Circuitul, după cum se vede, nu este atât de ud încât să necesite pneuri de ploaie, de aceea am afișat în toate posturile steag de schimbare de condiții de aderență. S-a oprit ploaia.
fața în virajul ăla de viteză foarte mare. Costumul pare rău, dar și-a făcut treaba, pentru că practic am ținut motocicleta pe mine la 160 la oră. Da, Mobra n-are nimic. Pentru că practic s-a culcat pe mine. Și ea stă liniștită, Nani, frumos, De ce scoatem roata față? Păi pentru că ai căzut, cercetăm tot ce e de cercetat, de la anvelopă, jantă, furcă, ax. E imperios necesar să verificăm totul deja. În open piste open pentru cursa US 1000. Ordinul de lansat. Domnul mecanic și servitorii să părăsească grila.
te-ai pișat pe aici. Te-ai arătat cine e șeful. Bravo! Dacă ai stat mult după ei și ai pierdut, da. Că ai făcut ce cum am făcut. 10. 8. La forță.